Da, ok. Atunci, domnul Giuria, vă rugăm ca să ne prezentați tot ce știți despre bolile autoimune și cum ajută ceaiurile dumneavoastră în vindecarea bolilor. Știți că în niște emisiuni de televiziune odată spunea tot despre cutare boală în 10 minute. Eu pentru bolile astea aveam niște emisiuni pe timpuri la televiziune, spuneam așa, aveți 5 ore la dispoziție, le explic pe scurt. Dacă pentru aceste boli s-au scris manuale întregi și toate au ajuns la concluzia că bolile nu se vindecă, eu vin și spun, nu e adevărat, bolile se vindecă, sunt fără risc medical, vindecarea este fără risc medical, pot să demonstrez din toate punctele de vedere etiologia bolilor, dar și vindecarea să explic ce se întâmplă în organism când omul se vindecă. Acum depinde și de forma de boală pe care o are, pentru că sunt forme de boală câți bolnavi are, dar toate într-un final se vor vindeca, unele mai repede, altele mai încet. Tinerii se vindecă și copiii și tinerii au o spectaculozitate în vindecare, se vindecă mai repede. La persoanele adulte, femeile se vindecă mai repede decât bărbații, iar la persoanele mai în vârstă e mai greu, dar se vindecă și ele, pentru că apar la un moment dat și boli ale bătrâneții, reumatismele, și aceste amestecuri de plante elimină și toxina reumatică, ce s-a depozitat în capetele de articulație la fiecare individ în parte. Acum, cum vreți dumneavoastră, nu există, nu pot vindeca bolile genetice, ori aceste boli autoimune sau și cancerele, având etiologie comună, nu sunt boli care se transmit genetic. Poți să ai tu și să nu aibă în antecedente niciunul din strămoși și mai departe nu poți să o transmiți la niciun fel de urmaș al tău, indiferent a câta spiță este. Ele apar în două motive. Unu, cel mai adesea, pe disfuncție tiroideană. Că această disfuncție tiroideană poate apare pe stare de stres, poate apare pe o boală tiroide. Medicație care poate să influențeze buna funcționalitate, ea se traduce în felul următor. Tiroida secretă tiroxină, care tiroxină este depozitată la nivelul colodilor tiroidiene, de unde este transportată de două enzime specifice la mitocondria celulei hepatice, care știe ce are de făcut din ea în funcție de necesitățile organismului. În stările de stres negativ, cel care te ține și te lasă cu durere de suflet. Se sparg aceste colodi tiroidiene, tiroxina este expulzată în sistemul circulator, este un produs labil și el poate să dea două componente prin autodegradare. E un vasoconstrictor periferic permanent la nivel de capilar, inducând hipoxie, adică lipsă de oxigen la anumite grupuri de celule din țesuturile unde au loc această vasoconstricție, sau poate să dea o blocanță de metabolism cu apariție de metabolism aturcii sau incomplex. Dar hai să vă traduc ca să înțeleagă tot muritorul. Hipoxia înseamnă lipsă de oxigen și atunci organismul, ca să compenseze și să supraviețuiască, își va arde în lipsă de oxigen o substanță de rezervă de la nivelul fiecarei celule în parte.
se numește lizarea glicogenului în lipsă de oxigen. Deci glicoliza anaerobă. Această glicoliza anaerobă are loc eliminarea unei cantități mari de energie termică. Persoanele la care boala deputează în felul acesta au stări febrile sau subfebrile de lungă durată, care nu cedează la niciun fel de antibiotic. Și dacă este persoană de gen feminin, este purtată din cabinet în cabinet, din serviciu în serviciu, pentru că inițial se crede că există o infecție în organism. Este dusă la ginecologie, la pulmonar, stomatolog, orelist și așa mai departe. Ca după aceea să vadă că această temperatură cedează în momentul când se aplică un tratament se face tratament cu cortisol, corticoterapie. Acum, la un moment dat, se termină de ars și glicogel. Celula, ca să supraviețuiască, recurge la altă stratagemă. Introduce înăuntru ei proteina, sub formă de lans proteic. Proteina este degradată în prezența unui hormon numit cortizol, secretat de corticosuprarenală, fiind transformat în elemente utile, elemente necesare supraviețuirii. Gândiți-vă că la un moment dat atât de multe resturi se vor strânge la nivelul celular, celula fiind lipsită de capacitatea ei de epurare, încât îi se schimbă compoziția chimică. Organismul în momentul respectiv o percepe ca pe o străină, mai puțin, o percepe ca pe o străină și automat apar anticorpi, antinucleu, eu așa le spun, nu antinucleari, când ai zis nuclear te gândești la cu totul altă bazaconie, antinucleu, anti-ARN, anti-ADN. Ca să distrugi o celulă, trebuie să distrugi nucleul și în nucleu, în citoplasma nucleului, vei găsi ARN-ul și ADN-ul specific. Anticorpul, soldatul ăsta, este un soldat lipsit de discernământ care omoară toate celulele care în nucleul lor au acel ARN și ADN specific respectivei persoane, de-aia se și numește boala autoimună. Adică organismul își pregătește propria sa singură. În partea cealaltă, dacă se formează o toxină blocantă de metabolism, avem în organismul nostru grupuri de celule care nu toate se hrănesc în același fel. Avem musculară, nervoasă, osoasă, epitelială, cartilaginoasă și așa mai departe. Hai să ne gândim așa, o bucătărie imensă unde se gătește mâncare pentru toate aceste grupuri de celule. La un moment dat vine o toxină blocantă, vine unul beat, și oprește curentul. Anumite mâncăruri nu se fricoc sau fierb și ăștia sunt metaboliții imaturi sau le lipsesc în ingredienți, metaboliții incompleți. Nefiind consumați, ei sunt deversați la nivel intestinal, unde vor deveni hrană pentru flora microbiană de acolo. Produșilor de excreție, deci ceea ce rezultă în urma hrănirii acestor bacterii, sunt produși toxici care invadează organismul și ei vor fi eliminați prin canale energetice. Locul pe unde ea se pun pielea afară, pielea își modifică aspectul, apărând acele erupții cutanate, care în cadrul lupusului pot să fie în 164 de feluri. Mai pot apare în cursul vieții boli, așa zise, boli induse, boli autoimune induse, induse un organism din medicație care la nivel de intestine provoacă mutații genetice, așa numitele clone săritoare, mutații genetice la nivelul florei microbiene existente în mod normal la intestinele fiecarei persoane,
aromatizanți, conservanți, coloranți chimici care pot să dea la fel modificări genetice florei microbiene. La ora actuală avem o explozie de astfel de boli, dar niciunul nu se uită la ce mănâncă sau dacă tu te apuci să spui, ești redus la tăcere, inclusiv de ai tăi, de oameni care sunt puși, într-adevăr, să sclavii banilor, care spune, dom'le, nu ai voie să spui acest lucru pentru că le pleacă investitorul străin, care de fapt ne aduce în România decât boală, ca după aceea tot el să vină cu fel de medicamente ca să, culmea, să zică, el te pachete. La fel apare psoriazis. Sunt 187 de feluri. Acum, haideți să vă explic pe scurt și în ce constă, de fapt, această vindecare. În primul rând, eu le spun la bolnavi, acolo, la erupția cutanată, nu e boală de piele, ci reacția pielii când dinăuntru organismului către afară, prin canale energetic, este eliminată o toxină de tip necrotic. În momentul când iasă afară, în cadrul psoriazisului se pot produce 187 de feluri de erupții. Trebuie să acceptăm ceea ce știu chinezii, că organismul este străbătut de 700 de canale energetice prin care ei aplicau acupunctura. Știu aceste trasee de la niște civilizații anterioare nouă, mult mai bine puse la punct din punct de vedere medical. Așa ca o chestie, la noi în România, un medic la Galați și-a injectat oxid de teciu în punctele energetice și după aceea s-a expus succesiv și-a făcut niște poze röntgen la röntgen și în filme s-a văzut traseele respectivelor puncte energetice până la bucățica de organ care avea acolo punctul energetic. I s-a interzis să mai facă lucrul acesta, i s-a dat amendă și i s-a pus să plătească revelatorul, stativul și filmele. Ori la ora actuală, știm 700 de trasee energetice în organism, având acea tomografie computerizată, băgăm totul în memoria unui calculator și stabilim după aceea ce bucățică din organ produce această toxină, te afectează puțin în sănătate. Organismul uman dispune, deci toată energia umană este reprezentată în organism de 12 straturi energetice dispuse de la centru către periferie în mod cât energie cât mai mică, este modelul atomic. Și cineva a pictat cina de taină, Da Vinci, în care a reprezentat nucleul foarte încărcat energetic primul mântuitor, urmând cei 12 apostoli care reprezintă cele 12 straturi energetice. Și noi avem un proverb, te-ai trezit în al 12-lea ceas. Al 12-lea ceas este ceasul trecerii neant. Iar pe tablou, pe pictura lui Da Vinci, este reprezentat de Iuda. Deci ultimul al 12-lea Iuda, penultimul este Toma. Iar primii vin Paul, Ioan, Andrei și așa mai departe. Bine, Ioan se mai poate mai spune așa, și că spune așa, atâta un om
poate în viață să poarte 3 coroane, atâta timp cât lumina din vârful cetății străluce. Atâta timp cât gândești, poți fi rege, poți fi papă, sau știți că la cununiile religioase, ginerului și miresei să pun o coroniță, să fac împărat și împărăteasă. Deci poți purta una din aceste 3 coroane în timpul vieții tale. Ei o dau într-un fel. Când o boală apare, prima dată apare încet. Distrugând nucleul, organismul se retrage și luptă cu boala după straturile inferioare mai slab încărcate energetic. Cu cât boala face pași înainte și organismul face pași înapoi, cu atâta boala se cronicizează și atinge în dramatism. În momentul când vii să te apuci de vindecarea unei astfel de boli, trebuie să încarci energetic straturile pe care se duce lupta. Deci amestecul de plante pe care tu îl bei conține energii specifice tuturor straturilor, de la 1 la 12, inclusiv nucleu, de care organismul își ia numai energiile necesare stratului pe care se duce lupta. Celelalte energii sunt eliminate către exterior, nu sunt acumulate în organism. În momentul când învinge pe stratul respectiv, boala face pasul înapoi și corpul face pasul înainte, până când ajunge în nucleu, încarcă energetic nucleul și distruge boala. Suntem ființe energetice, telurice, care ne hrănim cu energie solară. Soarele, prin clorofilă, face planta mănâncă animalele erbivore, noi mâncăm animalele, mâncăm plantele, trăim. Deci în perverem reventeris, spun în pulbere ne vom preface, spun canoanele biserice. E mult de spus. E atât de mult de spus încât uneori eu mă pierd în amănunte. În momentul când te vindeci, nimeni nu te crede. Și pe toți care au trecut pe la mine, i-am pus să-și facă fotografii pe care să le publice, să le pună pe internet și spun: am fost mai puternic decât boala. Meritul a aparținut și va aparține întotdeauna învingătorului. În poveștile noastre populare, când elementul pozitiv, un Greguceanu, un Făt frumos, se duce să învingă răul, balaur, scotoroanțe, smei, trece întâi pe la o baba. Și baba îi spune: dacă vrei să învingi, trebuie să porți armele cu tare, să ai... Deci baba îi dă tehnica și tactica de luptă. La sfârșit de tot, Făt frumos e o fată de împărat de soție și jumătate de împărăție, nu baba. Meritul a aparținut și va aparține învingătorului. Pe podium urcă sportivul, niciodată antrenorul. Ce vreau eu să știe acești bolnavi este că ei vor trebui să lupte odată cu boala și a doua oară să lupte cu sistemul medical. Pentru că în momentul când se vor vindeca, nimeni nu-i va crede. Și de aici, eu știu de la bolnavi, suferinți, nu le spun bolnavi, ce pat, ei sunt ilegaliști, pot să bat la ei ca la partizani, nu scuze la nicio vorbă. În momentul când se duc și spun: uite, am făcut și asta, nu, domnule, tratamentul meu te-a vindecat, nici de cum această cură cu plante pe care tu ai făcut. Când am făcut acest amestec, am fost ajutat, poate și de o ființă, să zicem, mai sus decât noi. Eu am lucrat în sănătate și într-o zi, dând rezultate,
a venit o cetățeancă ce urmărea tot felul de secte religioase, care mi-a lăsat un set de broșurici să le citesc. Una se numea Povești cu Îngeri. Și am apucat să citesc din ea și mi-amintesc o frază. Și îți voi trimite 2 îngeri și ce îți vor arăta aceștia, tu așa se face. Aveam acasă plantele, pe care fetele mele, care era una de 5 ani și una de 3 ani jumate, cam așa mici, în dorința de a mă ajuta, le-au amestecat în 2 saci. Nu puteam să, să te răzbun pe 2 copii, care au vrut să te ajute. Dar mi-am adus aminte de ce citisem. Și am considerat că cei 2 îngeri sunt copii și că mie îmi trebuia amestecul pe plante. Am început cura, am început să mă simt din ce în ce mai bine, să nu mă am dureri articulare, să nu mă am dureri musculare, să nu mă am starea aia de somnolență, făceam naveta, m-am trezit, vă dați seama, plecând în Slatina, m-am trezit în turnul Severin, sau urcându-mă în Piatra Oltă, am intrat tot așa într-o fază de-asta și m-am trezit în București, în Grivița. Dar pentru mine nu știu când a trecut timpul, deci pur și simplu n-am simțit, n-am știut nimic. După 8 luni de zile am avut prima reacție de eliminare de toxină și vă spun, eram mai urât ca ăia din Star Trek. Dacă aș fi jucat în Star Trek, eu nu trebuia machiat. Și atunci m-am răzbunat, pentru că ce-mi dureasem până atunci. La magazin, de când mă uitam așa la coadă, toți în lemneau, întorceau capul, puneau în pământ și eu puteam să iau tot magazinul. Și într-o dimineață, o cetățeancă s-a speriat de mine și mi-a spus că vorbim cu alta, dragă, la asemenea specimene ar trebui să li se interzică deplasarea. Și acești oameni care au erupții cutanate sunt tot oameni. Și m-a mai lovit o chestie, dintr-un program la televiziune, la TVR-ul, prezentatorul mi-a interzis să arăt niște fotografii care erau făcute în dinamică, de unde începusem și în final unde ajunsează, pe motiv că e prea de dimineață și dacă văd cei care urmăresc emisiunea o să li se facă rău și aceste emisiuni să fie date după telejurnalul de noapte, când copiii adorm și sunt urmărite numai de către persoanele interesate în asemenea, interesate de bolile lor. Și mă adresez lor, la cei care pot gândi, pentru că există 4 moduri de a purta un cap. Unii de frumos, alții degeaba, unii să nu-i plouă în gât și foarte puțin să gândească pe ea. Îi oblig pe toți să gândească întâi, e boala lor, nimeni nu-i poate ajuta, ei se pot ajuta singuri, că cel de lângă tine e alături de tine, dar nu ești. Sunt persoane care au trecut în lumea de dincolo cu speranța că într-o zi, că mâine, că poi mâine, cineva va găsi o modalitate de vindecare. Dar am găsit-o și la ora actuală mă izbesc de refuzul autorităților de a afla acest adevăr. În acei 17 ani de cercetare, v-ați putut să dați seama și de problemele sufletești care provoacă aceste boli? În primul rând, partea, deci excluderea din societate. Eu am trăit pe pielea mea, că nimeni nu vrea să dea mine noroc. Dar, vă spun, am făcut navetă, mă duceam la serviciu cu trenul.
nu aveam probleme cu cei care erau cu mine compatibili. Am avut un colectiv de colegi care niciodată n-au, cum să vă spun eu, n-au zis, tu du-te la o parte. Du-te la o parte, nu mâncăm după tine, nu mâncăm din mâna ta sau așa mai departe. Dar am avut și oameni care, din start, m-au refuzat automat. Da, dar mentalul sau partea sufletească care schimbă nucleul și... Ăsta, da, sunt și boli care, de exemplu, aceste boli afectează și gândirea, în sensul că sunt niște canale energetice, rinichi, creier. Pot ajunge acolo și, ajungând acolo, devii un robot, nu mai realizezi ce e în jurul tău. Nu-ți mai vezi copiii, o nervositate exagerată. Începi să te gândești, dar de ce eu? Ce-am făcut? S-a întâmplat lucrul ăsta? Faptul că ești tânăr și ți se prezice, du-te bă acasă că mai ai de 3-2 luni. Atunci să-l văd eu pe ăla. Sunt foarte mulți care clachează. Vedeți, la mine a fost efect invers. Și mulțumesc celor care au fost împotriva mea, care nu mi-au dat nicio șansă, care m-au ignorat, pentru că fără ei, vă spun, n-aș fi reușit. Dar m-a făcut pe mine să fiu mai bun decât ei. Pentru că același lucru mi-l spun și acum. Eu când m-am dus prima dată și m-am internat la un spital universitar, m-am dus mai de noaptea în cap. Și ne-a primit cine femeile de serviciu, care plimbau smeul. Dădeau cu teu, cum se numea înainte. Și mi-a luat la întrebări. Păi, du-te la doctorul ăla, ce boală e, ăla e el mai bun. Când a ajuns la mine, mi-a dat ce boală e, lupus. Maică, boala ta nu se vindecă, poți să te duci la ce medic vrei. După 35 de ani, aud același lucru pe care mi l-a spus acea femeie de serviciu. Boala nu se vindecă. Băi, odată și odată trebuie să fie un început, nu? Vezi 1, 2, 5, 1000, câte mii de mici trebuie să vindecați prin această metodă să-i fac să creadă. Ce sex, ce vârstă, ce pregătire și cărei nații trebuie să aparțină cel care va găsi o modalitate de vindecare. Și cel mai important lucru, ce va păți acesta. O întrebare aș avea și eu știu că dumneavoastră militați pentru medicație plus ceaiuri. Da. Deci ceea ce este o combinație, deci nu se exclude doar medicația, ci merg amândouă în paralel până la un punct anume. Da. Asta în ce mod influențează? Deci dacă mergi numai pe ceaiuri până la capăt, vindecarea oricum se face. Deci am înțeles. Formele, de exemplu în psoriazis, Da. sau în lupusul cu erupție cutanată, fără modificări la nivel sanguin. Poți să renunți dintr-o dată la medicație. Se dă acel plachinil, un antimalaric, care nu-ți face decât rău, dar bine nu. Bine în sensul că îți face că îți astupă erupția. Dar asta o ia înăuntru. Și poți să transformi un lupus cronic, cutanat, în lupus sistemic. Și atunci e nebunie. Dar sunt și forme, cum e lupusul sistemic, cu modificări, cu apariție de anticorpi. Se fac tratamente cu cortizol. Cortizolul și aceste medicamente reprezintă, știți, noi avem un proverb,
este dracu care ne trece lacul. Pentru că necesarul a organismului în cortizol e atât de mare, încât la un moment dat corticosuprarenala poate să clacheze. Și atunci vii și iei cortizol sintetic sau din altceva, introduci în organism ca să o mai pui pe aia, cortica suprarenala să se mai odihnească. Pentru că dacă începe și medula suprarenala să secrete tirozină, sfârșitul este inevitabil. Apar acele boli galopante, consumul de oxigen se triplează și vă dați seama la o hipoxie să ai de 3 ori mai mult consum de oxigen, toată proteina din organism se transformă în glucid, iar persoana respectivă, poate că sunt ăsta care au văzut, de la 1,80 m, 1,90 m, când l-au văzut în coșug, era cât un copil de clasa 7. Redus la scară, fără oase, fără masă musculară sau așa mai departe. Deci toate bolile autoimune pot fi explicate. Eu am explicat acum de lupus și psoriazis. Dar asemenea poate să fie și în sclerodermie, în pemphigус, în ichtios, în rozacee cuperosă. Sunt 3 feluri de toxine care pot apare la un moment dat în organism. Toxine de tip sclerotic, necrotic sau de tip biostimulator. Dacă sunt necrotic, pot să dea necroză pe piele sau, știu eu, necroză de col uterin sau o rană care nu se mai închide, necrozează în continuare acolo. Dacă e de tip sclerotic, poate să-mi dea sclerodermia, scleroza în plăci, scleroza multiplă, scleroza miotropică și așa mai departe, mergând până la leziuni din substanța albă a encefalului. Și dacă este de tip biostimulator, pe unde cele ce ia produce creșterea necontrolată a celulelor, din ceea ce ăștia numesc tumori. Culmea este că nu ai răspuns imunitar, pentru că aceste celule păstrează caracterele și compoziția chimică a celulei mamă. Organismul se sesizează și automat apar asemenea tumori. Și în momentul când tu oprești formarea de substanțe care îi permit ei să se mulțească acestei substanțe de tip stimulator, ele cheza macarona, să zicem că ea începe să se prăbușească, ultima dispărând prima care s-a format. Ce recomandați ascultătorilor? Ce le recomand? Să aibă credere în ei, pentru că mi s-a spus și știu asta, că numai cu ei pot învinge. Eu pun la dispoziția lor aceste amestecuri pe care mulți nu sunt în stare să le facă, nu mai cunosc plantele, să uite la ele, sunt pur și simplu bruieni. Și e bine să nu spun compoziția chimică, compoziția floristică, cu toate că de multe ori am fost întrebat ce conțin ele și asta ca să-i protecționez pe ei, pentru că apare tot felul de contrafaceri, care în final mă duce pe mine în desconsiderare. Și le scot la un preț, la preț de, cum se spune, preț de fabricație, pentru că am considerat un singur lucru, că Dumnezeu te iartă sau te ia, dar niciodată nu-ți condiționează. Să vii la mine cu atâta sumă ca să mai treci atât. Au fost la copii, nu percep taxe, considerând îngeri, și au mai fost categorii sociale care mi-au spus, nu, n-am bani acum. Ia-i, lasă-i încolo de bani, te duci și ridici pachetul, când vei avea, atunci îngeriți, de vei avea vreodată, de nu vei avea, nu dai. Cura face
cam 45 de bani pe zi. Deci de la cel care adună, usufă, transportă, până la cel care o duce la ușe, toată echipa asta, plus taxele aferente, primește 4 biscuiți. Vă mulțumim frumos și vă dorim sănătate. Din care un biscuit e al sistemului. Trebuie să mănânce și gura lui Iohannis, și al lui Ponta, și al lui ăla, nu? Da. Vă mulțumim și sănătate vă dorim în continuare.